Bună dimineața! Berbec! Intuiția și simțul practic vă ajută să luați decizii inspirate în afaceri. Dacă vi se propune asocierea într-o nouă afacere, nu vă grăbiți să refuzați. Perspectivele sunt foarte promițătoare. Vă sfătuim să evitați discuțiile aprinse și să vă relaxați mai mult. Taur. Vă decideți să amânați o călătorie lungă în interesul familiei din cauza dificultăților financiare. Astăzi însă aveți posibilitatea să realizați proiecte ambițioase pe termen lung și să luați o decizie bună pentru viitor. Ar fi bine să petreceți seara în mijlocul familiei. Relațiile cu persoana iubită sunt deosebit de bune. Gemeni. Se conturează o zi excelentă în afaceri cu întâlniri fructuoase și planuri de viitor bine concepute. Investițiile pe termen lung sunt favorizate. Traversați o perioadă în care puteți rezolva multe probleme financiare. După amiază sunteți în centrul atenției în grupul de prieteni. Rac. Aveți succes în activitățile desfășurate în cămin, dar și în afaceri. Partenerii de afaceri vă apreciază propunerile, dar vă sfătuim să nu începeți mai multe activități simultan pentru că riscați să nu finalizați nimic. Este o zi favorabilă planurilor de viitor. Consultați-vă și cu partenerul de viață. Leu. Este o zi bună pentru a lua decizii importante în privința relațiilor sentimentale și parteneriale. Chiar dacă situația financiară nu vă satisface pe deplin, nu este cazul să vă îngrijorați. Banii vor apărea la momentul oportun. Puteți să vă bazați pe intuiție. Fecioară. Intuiția vă ajută să găsiți o metodă originală pentru a face schimbări importante în viața socială. Pentru aceasta va fi nevoie să faceți un compromis cu ceilalți membri ai familiei, dar și câteva drumuri scurte împreună cu un prieten. Nu ratați această ocazie favorabilă. Puteți obține satisfacții majore în viitorul apropiat. Balanță. Aveți un succes deosebit în activitățile intelectuale și în societate. În partea a doua a zilei încasați o sumă importantă de bani dintr-o colaborare. Puteți să faceți planuri de viitor în legătură cu o afacere pe care intenționați să o demarați împreună cu un prieten foarte bun. Scorpion. S-ar putea să întâmpinați dificultăți pe plan sentimental și să fiți nevoiți să luați o decizie importantă. În afaceri puteți să faceți proiecte de viitor și să vă puneți în aplicare cunoștințele teoretice. Aveți șanse să obțineți beneficii considerabile. Vă recomandăm să evitați speculațiile financiare. Săgetător. Zi favorabilă realizărilor pe plan social și material, dar să nu vă așteptați ca rezultatele să apară imediat. S-ar putea să plecați într-o călătorie neplanificată. Pare să fie o deplasare în interes de afaceri care vă oferă o șansă nesperată. Capricorn. Sunteți în formă și vă adaptați cu ușurință la situații noi. Reușiți să rezolvați câteva probleme ale familiei și chiar să îi ajutați pe alții să își rezolve problemele. Este o zi favorabilă comunicării cu prietenii și membrii familiei. Nu exagerați cu sfaturile pe care le oferiți. Vărsător. Sunteți într-o formă intelectuală deosebită care vă facilitează relația cu cei din jur. Sunteți capabili să ascultați cu atenție problemele celorlalți și să le oferiți sfaturi utile. Aveți grijă să nu faceți promisiuni pe care nu le puteți respecta. După amiază s-ar putea să fiți invitat la o petrecere. Pești. Demarați cu bine o nouă afacere și faceți planuri de viitor în legătură cu o investiție pe termen lung. Partenerul de viață vă susține. Vă sfătuim să evitați speculațiile. Să aveți o zi frumoasă!